Spitalul județean Brăila naște din nou discuții aprinse în rândul consilierilor după ce astăzi, în cadrul unei ședințe ordinare, a fost din nou ridicată problema comisiilor pentru concursurile care se dau pentru diverse posturi, dar și a criteriilor în baza cărora sunt aleși membrii comisiilor sau cele impuse candidaților. Astfel, inițial, unii dintre consilieri au vrut să știe de ce organigrama spitalului se modifică în fiecare lună, iar managerul le-a răspuns. Consiliul de administrație al spitalului a hotărât ca aceste schimbări ale organigramei și statului de funcții să se facă de fiecare dată când se produc și nu odată la 6 luni sau la 1 an, cum se făceau de obicei. Ele erau adunate și se făceau o dată sau de 2 ori pe an. Acum de câte ori se produc? Promovări, ieșiri la pensie, schimbări, ele se fac în luna următoare. Imediat după, consilierii s-au arătat interesați să afle dacă directorul de îngrijiri medicale, asupra căruia au planat diverse acuzații, cum că ar facilita câștigarea concursurilor pentru cei care sunt mai atenți, mai face parte din comisiile respective. Persoane care, asupra cărora planează anumite discuții, sper că nu sunt în comisiile astea. Am încercat să facem comisiile cu ghilimelele de rigoare persoane curate. Mai departe, un alt consilier a atras atenția că la spital se preferă angajarea persoanelor cu experiență, ceea ce, din punctul său de vedere, este discriminare, însă răspunsul dat de manager a uimit pe toată lumea. Care sunt și criteriile care sunt unii, eu știu, candidați sau consilieri mei, cei care doresc să se angajeze în sistem? Pentru că am mai auzit, și nu știu dacă este adevărat, n-am vrut să intervin, dar tot s-a discutat, am mai auzit că unul dintre criteriile la care putea să te angajezi, să participi la acest examen, ar fi experiența în domeniu. Păi dacă noi angajăm infirmiere sau, eu știu, asistente care nu au experiență, au ieșit după băncile școlii, cum ar putea să aibă experiență? Aici trebuie să ne hotărâm ce dorim. Dacă dorim să meargă spitalul și să avem eficient la OPU și în toate sectoarele, atunci sunt de dorit persoane care au experiență în domeniu. Dacă angajăm toți analfabeții și toate fetele care au terminat școală sanitară și facultate de asistență și nu știu încă să scrie corect românește, atunci vom aștepta orele și vom avea ceea ce avem în momentul de față. La rândul său, președintele CJ Brăila a atras atenția că își dorește ca la spital, cel puțin pe partea de resurse umane, să existe un echilibru, să fie angajate persoane cu experiență, în mod special în sectoarele dificile, însă să nu le fie anulate șansele nici celor ieșiți de pe băncile școlii.